Salutare! Astăzi vă voi prezenta update-urile care au mai fost aduse engine-ului Polaris. Am implementat pe lângă SSA-ul de data trecută și SSR-ul și Compute Shader-ele, care ne ajută pe noi să îmbunătățim performanța. Am pregătit în scenă mai multe meșe mai complexe. Avem acești iepuri, mașinile de Formula 1 și niște ghiozdane texturate. Momentan, nici SSAO-ul, nici SSR-ul nu sunt activate. Voi activa SSAO-ul pentru a vedea cum se îmbunătățește calitatea imaginii și de asemenea am poziționat sus și FPS-urile. Vedem că de la 300 sau 464 de FPS-uri am ajuns la aproximativ 150-160. Putem să schimbăm și kernel size-ul. Vedem că se modifică puțin calitatea umbrelor, însă FPS-ul crește considerabil. Aici este foarte blurry. Cu o dimensiune de 64 avem o performanță mult redusă, dar o calitate mult mai bună. De asemenea, avem și SSR-ul. Avem practic reflexii în spațiul imagine, în spațiul ecranului. Însă, după cum putem observa, în momentul acesta, când mut camera spre dreapta, vedem că reflexia nu este prezentă în scenă, deoarece o parte din iepure nu se află în interiorul scenei și pentru a rezolva acest lucru am implementat și un mic artificiu prin care putem să schimbăm offsetul rezoluției pentru SSR și acum dacă o să mă apropii puțin, vedem că rezultatele sunt mult mai bune la margini. Cam acesta ar fi demo-ul pentru SSR și SSAO și de asemenea pentru partea de Compute Shader pe care am integrat-o în engine. Mulțumesc pentru atenție!